Foarte frumos. Foarte frumos e aia cu flori. Ai văzut-o, Răzvan? Da. Frumos. Aici am trăit Andrei Popa. Eu așa... Dacă mă te stăm de aici, artă. Hai că aici mi se. Terasa la care am mai fost? Da. Asta e terasa aia cu animatoare? Cu animalitoare. Duminica asta animator. Da. Te-a dus capul, repede să zici. Da, da, asta e cealaltă cârciumă. A, e o dată la 2 duminici, nu? Nu, asta e cu animatoare.